Bine ați venit, dragilor, din Zodia Scorpion, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură, de data aceasta pentru prima lună de toamnă, luna lui septembrie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Scorpion, această lectură este de asemenea și pentru voi. Încă de la început vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți prezenți aici de fiecare dată când public o lectură nouă, și vreau desigur să vă mulțumesc din suflet tuturor pentru sprijinul vostru, pentru susținerea voastră prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și desigur fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți noi pe acest canal, sunteți pentru prima dată aici, bun venit și vouă. Și dacă la sfârșitul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați, dragilor, să vă abonați. În felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele și aparte de acest lucru, abonarea este gratuită. Iată, ne ajungi, dragilor, și la luna septembrie. Luna septembrie care, trebuie să vă spun, din punct de vedere astrologic, mulți dintre voi deja știu acest lucru, la lecturile noastre generale, mai întâi fac așa o mică sinteză privind tranzitele astrologice, fără să vă încurc cu termeni, da? Să scoatem ce e mai important. Și trebuie să vă spun că septembrie vine după o perioadă în care multe lucruri s-au schimbat, cum bine am văzut, unele poate fără să fim pregătiți întru totul pentru ele, așa că dacă iulie, nu știu, august mai ales, ne-au pus așa în fața unor situații pe care nu am putut să le controlăm, septembrie vine așa cu o energie un pic mai așezată. Asta nu înseamnă că totul se va liniști așa dintr-o dată, doar că vom începe să ne găsim locul în această realitate care, după cum bine vedem, deja s-a schimbat. Se pare că avem nevoie de mai mult echilibru, de mai multă claritate, iar finalul lunii septembrie o să avem nevoie de curaj. Curajul de a decide ce facem mai departe pentru noi. Nu mai suntem, e adevărat, în aceeași agitație ca înainte, dar asta nu înseamnă că totul se va așeza așa fără zgomot. Avem pe 15 septembrie, avem o quadratură Venus-Pluton care poate să mai agite un pic apele, să aducă mici tensiuni, reacții puternice, situații pe care oamenii în general, sau cel puțin unii dintre ei, ar fi preferat să le lase acolo unde erau. Dar Universul are alte planuri. În ceea ce vă privește strict pe voi, dragilor, din punct de vedere astrologic, septembrie va aduce mai multă profunzime, mai multă intensitate, mai ales cu Venus care intră în Scorpion pe 10 septembrie, iar spre finalul lunii, un Mercur care ajunge și el în semnul vostru, voi, chiar pe 30 septembrie, dacă nu mă înșel, voi veți deveni mult mai atenți la ceea ce simțiți, la relațiile voastre, la lucrurile pe care până acum le-ați păstrat doar pentru voi. Este o lună în care anumite adevăruri pot deveni mai greu de ignorat. Pe partea muncii pot apărea schimbări, discuții importante în mediul ăsta profesional, așa că aveți nevoie să vă folosiți mult mai bine intuiția și să nu spuneți tot ce gândiți înainte de a înțelege exact care este situația. Deci nu vă grăbiți. Spre finalul lunii, comunicarea devine mult mai puternică, chiar puteți negocia mult mai ferm, poate un job, poate o anumită situație profesională sau poate ceea ce voi vă doriți în mod special să obțineți, cel puțin pe planul ăsta profesional. Dacă vorbim de bani financiari, este important să fiți atenți la resursele comune. Bani ținuți la comun, la datorii, la bani care în general depind și de alte persoane. Dacă aveți bani la comun cu cineva, trebuie să fie mai clar, mult mai clar cine contribuie și cine cheltuie. Și pentru ce? Dacă aveți datorii sau obligații financiare, poate fi nevoie să decideți ce plătiți mai întâi
sau dacă depindeți, nu știu, financiar de altcineva sau altcineva depinde de voi financiar, poate apărea și nevoia de a stabili până unde puteți să duceți acest lucru în spate sau cât vreți să ajutați. Sau pur și simplu, nu știu, să decideți unde merită să puneți banii și unde nu. Va fi foarte important în această lună. Dacă vorbim de relații, aici septembrie să știți că poate fi foarte intens, pentru că Venus în propriul vostru semn aduce foarte mult magnetism, foarte multă apropiere, foarte multă dorință de a trăi relații așa mai profund. Dar, așa cum am mai spus, pe la mijlocul lui septembrie, tensiunea asta Venus-Pluton, de la mijlocul lunii, Pluton este unul din guvernanții voștri, poate scoate la suprafață tot felul de gelozii, de posesivitate, de nemulțumiri mai vechi. Dacă există totuși sinceritate, perioada poate duce chiar la o apropiere reală, dar asta depinde desigur de fiecare dintre voi. Cei singurei, pentru voi luna septembrie poate fi chiar foarte interesantă sentimental, pentru că având foarte mult magnetism, puteți atrage atenția fără să faceți eforturi prea mari. Spre final, când Mercur intră în Scorpion, asta va favoriza foarte mult conversațiile profunde și chiar poate transforma o simplă atracție într-o conexiune mult mai serioasă. La voi se pare că omul nu se plictisește deloc. Haideți să vedem ce iese în evidență în fiecare săptămână întreagă a lunii septembrie. Mulți dintre voi deja știu. Și haideți să vedem în prima săptămână întreagă avem Buvnița, care ne vorbește de un sfat bun de la o persoană înțeleaptă pe care n-ar trebui să-l ignorați. În a doua săptămână, ce iese în evidență, avem un lanț, avem o înșiruire de evenimente care chiar vă pot afecta într-un anume fel viața. Poate să aibă legătură cu străinătatea sau cu locuri la distanță față de locul în care voi vă aflați în acest moment, dar va fi așa o înșiruire de evenimente care, vreți nu vreți, vă vor afecta într-un anume fel. Poate să fie legat de orice aspect al vieții. Avem un rooster aici, avem aici un cocoș foarte țăvnos, o persoană arogantă, care posibil să se opună la ceva, să ai dat dovadă așa de... chiar să vă atace într-un mod direct, poate verbal, nu neapărat fizic. Dar este cineva destul de arogant, care o să vă cam deranjeze în a treia săptămână. Așa că aveți grijă. Ei, și ce să vezi, a patra săptămână avem drumul banilor. Un drum cu bănuți care te așteaptă să-l găsești. Tind să cred că putem vorbi de pur și simplu, ori de o idee așa care vă vine brusc, ori de o epifanie. Știi, modul ăla în care tu te gândești la un lucru și brusc îți dai seama, stai mă, ia uite-mă, acum rezolv, deci gata, am găsit, exact ca și cum ai zice Eureka, am găsit răspunsul, dar este ceva care aici, din câte văd, chiar pune accent pe partea asta a finanțelor. Da? E ceva care așteaptă ca voi să-l descoperiți. Drumul către succes. Haideți să vedem și care e energia voastră generală. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion? Sau care este energia generală mai degrabă a zodiei Scorpion în luna septembrie? Energia dragilor mei din Scorpion. Încredere. Fii tare. Ridică-te și stai în picioare, stai drept. Simte focul din sufletul tău. E vorba de încrederea în voi. E vorba de încrederea în propriile voastre forțe, în ceea ce voi puteți să faceți. Indiferent ce apare, ce vine în viața voastră, voi trebuie să fiți de neclintit în această lună.
să nu vă lăsați sub nicio formă acolo jos, indiferent ce va încerca să vă doboare. Este, cred că, cel mai important lucru să nu-ți pierzi încrederea în propriile tale forțe. Poți să-ți pierzi și e bine știut la scorpioni. Scorpionii nu oferă încredere așa pe tavă, trebuie muncit pentru ea. Dar când e vorba de încrederea în voi, în ceea ce voi puteți face, nu în ceea ce puteți avea de la ceilalți, e vorba de voi. Nu sunteți nici atât de sensibili pe cât păreți și e o energie de genul ăsta în care efectiv simți focul ăla, că trebuie să mergi mai departe. E ceva ce vine din interiorul vostru și această energie se pare că va fi predominantă în această lună. Haideți să vedem ce ne spune și tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Scorpion în luna septembrie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și începem, desigur, cu partea profesională, cu munca. Ia să vedem ce avem noi aici. Avem un soare. Ceva va merge bine. Ei, dar soarele ăsta nu e de durată. Și un 7 de monede. Nu știu dacă zodia Leu vă spune ceva. Hei. E posibil, dragii mei, dragi, ca încă de la începutul lunii voi să primiți o veste bună. O veste, nu știu, că uite, ești apreciat la locul de muncă, că obții un rezultat pe care oricum tu l-ai așteptat, că ai un succes la un proiect, că în sfârșit poți găsi un job unde tu te simți bine. Sau unii chiar pot primi o promovare. Dar, și aici este foarte interesant, pentru că acest autoblocaj, eu nu-l văd de rău augur sau nu-l văd că ceva vă blochează pe voi, ci din contră. În această situație, spânzuratul îmi poate vorbi de faptul că voi vă luați timp să vedeți anumite lucruri diferit vis-a-vis de un proiect pe care l-a spus un pic în așteptare. Nu degeaba l-a spus în așteptare, l-a spus pentru că vreți să-l îmbunătățiți sau vreți să învățați ceva nou important sau vreți să renunțați la o metodă care voi ați observat așa că nu prea mai funcționează și așteptați momentul potrivit înainte de a face următorul pas. Avem, este adevărat, un 7 de monede. 7 de monede pe partea muncii vorbește de un proiect, un plan care începe să dea rezultate. Este într-adevăr foarte multă muncă depusă până acum, dar sunt șanse să fie această muncă și răsplătită. Trebuie să fiți răbdători, să construiți pas cu pas, pentru că e o construcție pe termen lung, care poate să nu dea din prima rezultatele pe care voi le doriți, ci să dea așa, încetul cu încetul. Voi în această lună veți analiza foarte mult, nu vă veți mai grăbi, veți încerca să priviți poate chiar acest succes sau să vă dați seama că pentru a avea un succes mare trebuie să schimbați ceva în modul în care faceți lucrurile pe plan profesional. Da? Poate să fie și acest lucru, pentru că voi vreți ceva pe termen lung. Asta cu siguranță. În altă ordine de idei, aș mai spune un lucru vis-a-vis de muncă. Și anume faptul că voi ați avut un succes, ați avut o vizibilitate. Dar munca voastră a fost văzută, a fost apreciată. Spânzuratul în această situație e mai mult ca o pauză. Ca o perioadă în care voi considerați că e mai bine să așteptați. Nu e neapărat, cum am mai spus și mă repet, nu e ceva rău. Pentru că unele lucruri sunt puse
în așteptare, pentru că trebuie privite diferit. În acest caz, 7 de monede induc aceeași idee de așteptare, de răbdare, dar cu ceva deja plantat în cazul nostru. E ca și cum ai zice, am plantat semințele, dar am nevoie de răbdare, nu trebuie să mă grăbesc, trebuie să-i dau ce-i trebuie, să hrănesc, ca până la urmă să-mi dea rezultate. Da? Este cartea omului care a muncit, care a investit timp și acum așteaptă să vadă rezultatul. De aceea, mie îmi sună pe partea muncii, nu-mi sună, domne, munca merge prost, ci din contră. Pentru că soarele acesta de la început este chiar o energie foarte bună. Singura problemă e că rezultatul nu vine imediat, e pe termen lung. Că voi aveți șanse bune de reușită la muncă, da, dar trebuie să aveți răbdare, pentru că ce se va construi acum va avea nevoie de timp pentru a da rezultate pe termen cel puțin mediu sau chiar lung. Poate că unii dintre voi, nu știu, așteptați vreun post, așteptați vreo avansare, vreo promovare, vreo schimbare, vreun răspuns. Aici, asta nu înseamnă că nu se va întâmpla. Da? Că răspunsul va putea să întârzie. Dar asta nu înseamnă că răspunsul este negativ, asta vreau să spun. Singurul lucru unde s-ar putea să aveți voi ceva probleme la 7 de monede. La un moment dat să vă tot puneți întrebarea asta, mă, da, merită să aștept? Mă, da, mai merită să aștept? Aici s-ar putea să fie capcana. Haideți să vedem. O să vedem și la lecturile săptămânale. Și aici să vezi, uite că avem arcanul vostru, avem arcanul major, moartea, 7 de spade la partea banilor și o regină de cupe. De asemenea, zodii de apă, rac, pești sau scorpion. Foarte interesant aici. Se schimbă total Calimera. Dragilor, voi chiar schimbați strategiile în ceea ce privește banii. Moartea în această situație îmi poate vorbi de faptul că voi ori închideți o datorie sau o obligație pe care o aveți financiară, ori terminați o perioadă financiară destul de dificilă. Chiar puteți să renunțați, nu știu, la o cheltuială care vă cam făcea rău. Sau pur și simplu, cum am mai spus, schimbați complet modul în care voi vă gestionați banii. Se încheie ceva financiar care vă deschide drumul către o situație mai bună. Cum o veți face? Aici este problema. Nu neapărat problema. Eu cred că mai degrabă soluția. De ce? Pentru că 7 de spade în această situație mie îmi spune că veți păstra pentru voi planurile voastre financiare. Ori găsiți vreo soluție ingenioasă așa pentru o problemă bănească, ori veți evita o cheltuială sau o situație care voi știți că o să vă facă rău și vă mutați banii într-un loc mai sigur. Cert este că veți fi mult mai strategi și ceea ce privește problema banilor nu veți mai fi așa să dați informații în stânga și în dreapta. Deci vă veți păstra pentru voi planurile voastre financiare. Veți fi mai secretoși așa, hai ca să o spunem pe șlau. Regina asta de cupe aici, de asemenea, vă poate reprezenta foarte bine pe voi sau alte zodii de apă, rac sau pești. Ce ne spune ea pe partea banilor? Păi ce să ne spună? Ne spune că veți folosi banii cu mai multă grijă, cu mai multă înțelepciune, chiar dacă veți fi generoși, voi puteți câștiga bănuți dintr-o activitate bazată foarte mult pe creativitate, pe îngrijire sau pe un ajutor oferit altora. Cert este că aveți o intuiție foarte bună care vă ajută în această lună. Simțiți oarecum când o situație financiară este potrivită sau nu.
Știți să puneți banii în slujba acelor lucruri care chiar contează pentru voi. Și chiar dacă veți ajuta, am văzut și din punct de vedere astrologic cum stau lucrurile la voi, chiar dacă o veți face mult mai înțelept și nu haotic, mult mai strategic, mult mai diplomatic. Mergem mai departe. Cei care sunteți într-o relație, într-un cuplu, sunteți împreună. Hei. Foarte multă sfadă aici, care la un moment dat va exploda așa, va face BUM! Voi v-ați cam săturat de intervenția altora în relația voastră, v-ați cam săturat de bârfele altora, v-ați cam săturat de toate acele bătălii pe care nici măcar nu vi le doriți și care implicit vă afectează poate propria voastră relație sau vă afectează pe voi ca și cuplu în mod direct. 5 de spade îmi vorbește foarte mult de lucruri care pe voi vă deranjează. Lucruri pe care voi e posibil chiar să le ziceți, domne, uite, până aici, de aici încolo nu mai treci. Să puneți niște limite sănătoase, să nu mai acceptați să fiți tratați incorect. Voi la un moment dat poate chiar să vedeți foarte clar ce fel de comportament nu mai vreți în relația voastră sau puteți alege pur și simplu să plecați dintr-un conflict care se tot repetă, care parcă nu se mai termină. Când zici că l-ai rezolvat și mai vine încă o dată, poate să fie și acest aspect. Dar eu în mare parte, cinstită să fiu și intuitiv vă spun acest lucru, eu văd foarte multe interferențe din exterior în relația voastră, care pentru voi la un moment dat, cât de mult ați încercat voi să le evitați, pentru că se vede clar aici o oboseală, o stare de efectiv nu vă mai simțiți ok. Trebuie să aveți mare grijă pentru că voi aveți un talent extraordinar. Un talent de a vă, cum să spun eu, și nu se întâmplă numai la voi, dar cu precădere, intensitatea cu care simțiți lucrurile chiar vă pot crea și probleme de sănătate la un moment dat. Lucrul ăsta, în momentul în care tu, de atât de mult stres, de atât de multe emoții, contradictorii, atât de intens, la voi se manifestă la un moment dat prin simptome fizice, se numește somatizare. Și vă face efectiv să vă simțiți dărâmați sau să aveți senzația, domne, da, m-am îmbolnăvit, gata, sunt terminată, nu mai pot, să simțiți anumite efecte, dar nu boala în sine, ca să ne înțelegem. Da? Lucru care la un moment dat, toate astea strânse la un moment dat vor exploda cu acest turn aici. Și pe partea relației aș spune că adevărul va ieși la iveală, relația poate în sfârșit să fie clarificată. Acum, cum se va clarifica? Prin multe metode. Ori că în sfârșit se rupe un obicei, mai ales dacă partenerul este foarte atent la ce spune X, Y, Z, mama, tata, vecinul, vecina și mai știu eu ce prieten. Deci ori se schimbă un obicei, ori poate care oricum făcea rău relației voastre, ori treceți amândoi printr-o schimbare importantă și vă reconstruiți relația într-un mod cu totul și cu totul diferit, sau pur și simplu această relație care nu mai funcționa va fi lăsată în urmă. Că poate veni printr-o ceartă puternică, că poate veni printr-o despărțire bruscă. Cert este că un adevăr ascuns este descoperit, unul dintre voi poate afla ceva care schimbă totul sau pur și simplu o situație care părea stabilă, pur și simplu poate fi dată peste cap așa, dintr-o dată. De ce? Pentru că sunt foarte mulți factori aici, factori externi. Eu intuitiv vă spun lucrul ăsta. De ce? Pentru că cinciul de spade e vorba foarte mult, mai ales într-o relație,
misează foarte mult pe bârfe, pe zgomot exterior. Posibil ca în certurile voastre să apară cuvinte care să rănească, unul vrea mereu să aibă dreptate, se folosesc poate de slăbiciunile celuilalt, da, în timpul certurilor și chiar dacă există senzația asta aparentă că unul dintre voi va câștiga această ceartă, dar relația are foarte mult de pierdut. Desigur, depinde de fiecare dintre voi cum veți aborda aceste lucruri și o mare rugăminte am la voi, depinde foarte mult de cum rezonați voi cu aceste mesaje. Da? Este totuși o lectură general colectivă. Da? Pentru că nu toată lumea se poate regăsi. Cei care vă regăsiți cu aceste mesaje. Mergem mai departe. Cei care sunteți singurei, la voi avem un as de monede aici, o fereastră, o ușă importantă care se deschide, dar știu dacă voi o veți trata așa cu inima deschisă, să spunem. Am un as de monede. Un as de monede care îmi spune că voi într-adevăr căutați ceva serios, căutați ceva stabil, căutați și chiar poate să vă apară, să zicem așa, o persoană care își dorește siguranță, care își dorește, nu știu, voi, ce pot eu să vă spun? Că voi nu mai acceptați tot felul de oameni în viața voastră sentimentală, cei singuri. Dacă nu există seriozitate, dacă nu există siguranță, dacă nu există nici măcar cea mai mică umbră de viitor, voi vă protejați energia. Sunteți în permanență alerți pe cine îl lăsați să intre în viața voastră. Și chiar și cu acest as de pâte aici. Și noul ăsta de pâte, aș zice că sunteți mult mai atenți. Foarte atenți la oamenii pe care îi lăsați să intre în viața voastră, pentru că ați învățat din relațiile trecute sau din relația trecută și nu mai acceptați aceleași comportamente. Sunteți foarte aproape, este adevărat, în această lună să încheiați o perioadă dificilă, sunt șanse să apară cineva, dar pentru voi va fi nevoie de timp. În primul rând pentru a avea încredere din nou și în afară de asta încă sunteți într-o perioadă destul de neclară. E ca și cum un scorpion iubește profund, dar și atunci când e rănit profund are nevoie de timpul lui să înțeleagă de ce s-a întâmplat și să-și învețe lecțiile aferente, iar luna în această situație, nu știu dacă zodia Pești vă spune ceva, dar luna în această situație îmi vorbește fix de ideea asta că, dom'le, apare această persoană, chiar dacă tu simți o atracție pe care nu ți-o poți explica, posibil, simți că există o legătură cu cineva, dar totuși înainte să știi unde va duce acest lucru, vrei să îți dai timpul necesar să vezi dacă această persoană este potrivită sau nu pentru tine. Să vezi lucrurile cât mai clar. Acum, haideți să vedem și care este mesajul grădinii secrete pentru dragii mei din Scorpion în luna septembrie. Care este mesajul pentru dragii mei din Scorpion? Adaptare. Adaptare, să ajungi acolo unde ți-ai dorit mereu să fii. Dar pentru asta e nevoie să te adaptezi. Și acum, sinceră să fiu, bine că se corelează foarte bine cu energia voastră generală, încredere în voi, dar chiar dacă voi sunteți o zodie fixă și, cum bine știți,
zodiile fixe posibil să mai opună rezistență când e vorba de schimbări, când e vorba de adaptări. Dar în final, toate aceste schimbări și toate aceste noi adaptări la situații îi împinge să se evolueze. Și cred că despre asta este vorba în această lună pentru voi. Să vreți, nu vreți, sunt anumite situații care vă fac să vă readaptați la ele, așa cum bine am văzut, au fost lucruri cu siguranță, poate pentru mulți dintre voi, care s-au întâmplat pe nepusă masă, dar eu am încredere în voi și în faptul că Scorpionul cred că este zodia care se adaptează cel mai bine, e adevărat, după ce își învață lecțiile, după ce își face temele, dar are această capacitate totuși. E adevărat, adaptarea asta nu pleacă neapărat de la voi, nu prea vă place vouă să ieșiți dintr-o zonă în care cu greu poate v-ați obișnuit, dar asta nu înseamnă că nu o faceți. În momentul în care vedeți că nu se mai poate și nu se mai poate, asta este. Da? Dar asta de fapt pe voi vă împinge să ajungeți acolo unde voi vă doriți, chiar dacă poate la început nu vă convine sau nu vă place foarte tare. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura generală pentru septembrie. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni cu toții la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și lăsați desigur ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas. Iar de la mine, un septembrie de poveste.